Salutare, prieteni! Bine ați venit la o nouă aventură educativă alături de noi! Sunteți gata să învățăm ceva super distractiv azi? Astăzi vom explora un subiect important și plin de culoare, zilele săptămânii. Haideți să descoperim zilele săptămânii împreună, să vedem cum se numesc și ce le face atât de speciale. Fiecare zi are propria sa personalitate și propriile activități preferate. Și ghici ce? O să cântăm despre ele! Vom învăța o melodie super amuzantă, care ne va ajuta să ne amintim mai ușor zilele săptămânii. Așa că ridicați-vă, pregătiți-vă picioarele pentru dans și brațele pentru mișcare. Bateți din palme cu putere și entuziasm să ne încălzim pentru cântec. Și haideți să ne distrăm, să facem din învățare o joacă minunată, plină de zâmbete și voie bună. Să începem cu prima zi a săptămânii. Este ziua în care ne întoarcem la grădiniță sau la școală, plin de energie după weekend. Prima zi se numește luni. Repetați după mine. Luni. Poți spune luni? Încearcă! Luni. Bravo! Super! Haideți să cântăm împreună, să cântăm despre luni. Luni, luni și e iar luni. Prima zi se numește luni. Nu uitați, luni este începutul săptămânii. Luni, luni și e iar luni. Prima zi se numește luni. Să cântăm cu toții! Minunat! Acum cine vine după luni? Cine știe? Așa e! Marți! Marți vine după luni, ca un frate mai mic. Unu și unu frați, următoarea zi e marți. Haideți să cântăm despre marți. Marți, marți și e iar marți, următoarea zi e marți. Repetați după mine. Marți, marți, marți și e iar marți, următoarea zi e marți. Să ne bucurăm de marți. Vă descurcați de minune. Sunteți niște învățăcei superisteți. Acum, haideți să sărim ca trei broscuțe care sar în cerc. Să ne imaginăm că suntem broscuțe vesele. A treia zi este miercuri. Miercuri, ziua din mijlocul săptămânii. Gata? Sunteți pregătiți să cântăm despre miercuri? Miercuri și e iar miercuri. A treia zi este miercuri. Să repetăm cu toții. Miercuri. Miercuri și e iar miercuri. A treia zi este miercuri. Bravo, dragi prieteni! Haideți să cântăm în continuare. Mai avem multe zile de descoperit. 4 greieri vioi cântă până e joi. Să ne imaginăm că suntem greieri și să ciripim cu veselie. Haideți să numărăm până la 4 și apoi să cântăm. 1, 2, 3, 4. Joi, joi și e iar joi. Cântă până e joi. Să cântăm cu putere despre joi. Joi, joi și e iar joi. Cântă până e joi. Să ne bucurăm de ziua de joi. Urmează cucul învață să numere. Cucul face cuc-cuc. A 5-a zi este vineri. Vineri, ziua dinaintea weekendului. Poți face un sunet de cuc? Încearcă și tu. Cuc-cuc. Acum, haideți să cântăm despre vineri. Vineri, vineri. A 5-a zi este vineri. Să repetăm? Vineri. Vineri, vineri. A 5-a zi este vineri. Weekendul se apropie. Aproape gata. Mai avem doar 2 zile de învățat. Barza stă în apă și a 6-a zi este sâmbătă. Să ne prefacem că suntem berze și să stăm într-un picior. Haideți să ne fluturăm aripile ca berzele și să cântăm despre sâmbătă. Sâmbătă, sâmbătă. A 6-a zi este sâmbătă. Să repetăm sâmbătă, sâmbătă, sâmbătă. A 6-a zi este sâmbătă. Să ne distrăm de sâmbătă. Și în cele din urmă, furnica veselă cântă și duminică. Să ne prefacem că suntem furnici și să mergem în șir indian. Haideți să zâmbim cu toții și să cântăm împreună despre duminică. Veselă, veselă, cântă și duminică. Veselă, veselă, cântă și duminică. Să ne bucurăm de duminică. Ura! Am învățat toate zilele săptămânii. Acum știi toate zilele săptămânii. Ești un superstar al zilelor săptămânii. Continuă să cânti și să înveți în fiecare zi. Învățarea este o aventură minunată care nu se termină niciodată. Ne vedem data viitoare, prieteni! Pa, pa! Să aveți o zi minunată și plină de zâmbete!